prieten și un frate adevărat. Dar zadarii n-am găsit și-am rămas dezamăgit. Totuși, într-o zi, un om am întâlnit. Toți sunt oameni slabi și tari, numai unul niciodată nu m-a trădat. Iisus, Iisus, orice nume minunat, Iisus, Iisus, prietenul cei din jur sunt amuri, drag și strut. O să-l ai dacă ai vrea, El e aproape ziua ta. El Iisus Hristos, omul din Golgota, glorie lui în veci. Iisus, trăiască-i numele și puterea. Amin. Mare-i Domnul. Amin. Dacă eu v-aș da, frați și surori și dragi prieteni, microfonul seara asta și să vă întreb pe o parte dintre dumneavoastră de ce sunteți supărați, ce mi-ați spune? De ce sunteți supărați? De ce sunteți supărați? Domnul e aici. Parcă ne-a făcut Dumnezeu mult bine? Aleluia! Aleluia! Eu simt pe Domnul aici. Nu știu dacă dumneavoastră simțiți, dar Domnul e aici. Aleluia! În urmă cu două săptămâni, aproximativ trei săptămâni, m-am trezit într-o dimineață cu un frate de-al meu. Și a zis, simt că trebuie să mergem în misiune. Ne-am pornit spre Burzuc. Și Domnul spune, nu acolo e locul vostru. Ne-am dus spre Marghita, ne-am întors de Marghita. Nu, în partea asta la altă mergeți. M-a ajuns în sub placul de Barcău. Și fiți atenți ce Dumnezeu avem. Și când am ajuns acolo, am zis, fraților, nu știu de ce am venit dimineața asta aici, dar știu că Dumnezeu ne-a trimis. Amin. Și a venit un tânăr la mine la sfârșit, așa, la vreo 30 de ani. Și mi-a zis, auzi, mare Dumnezeu. Și zic, de ce?
Zice, medicii mi-au spus că nu mai am mult de trăit. Fac și insulină, am avut și un transplant de ficat și nu mi-a ieșit nimic. Și n-am putut să dorm toată noaptea de durere, dar știi ce am zis? Am zis, Doamne, dacă mă mai iubești, te rog la dimineață, trimite niște musafiri și să văd că mă iubești. Aleluia. Și atunci am înțeles că Dumnezeu și astăzi lucrează încă o dată. Dumnezeu a trimis pe Duhul Sfânt în seara asta aici. Ce vrei să-ți vorbească? Ce vrei să spună Dumnezeu? Să spui și tu un amin, un aleluia. Ce vrei să spună Dumnezeu? Să spui și tu, trăiască-i numele și puterea. Nu contează că ești rom sau român, nu contează că ești maghiar, avem același Dumnezeu. O, trăiască-i numele și puterea. Mă rog ca în această seară toți care suntem aici să venim plini de bucurie că ne-am întâlnit cu Dumnezeu. De aceea trăiască-i numele și puterea în veci. Amin. Glorie ție, Doamne! Glorie numele Tău în veci! Aleluia! Glorie! Atunci când mă gândesc
Tată, pe pământ și sus în cer. Zidit orice din vecii acelea.